squat. Am zis păga mea și pula morților, reprinde voi corupților, moștenitorul dacilor. Pășesc prin lumea dracilor, reprinde droguri și închisori, le trăg alcool și sfinte de morți. Și se bucură că mor ăștia, creează virus, voi creează setea de război. Dar am puterea întunecată pentru voi, o să strigoi. Mă sinucigi, am să renasc și o să vin după voi. O să-mi conduc armata sobră și renaștem ca eroi. Ca magia iadului și mângâierea raiului. Sunt un hibrid de rău și bun și n-am de gând să mă supun. Dacă oamenii se cal, de ce sunt gropați rate? Dacă oamenii se cal, de ce se spar bancomate? Dacă oamenii se cal, spune-mi de ce spală bani. Dacă oamenii se cal, ia zi de ce avem dușmani. Dacă oamenii se cal, de ce se fură mâncare? Dacă oamenii se cal, de ce-s la dezintoxicare? Vă spun eu ca să înțelegeți, ne-am săturat de penal în țara asta de căcat, unde-i doar goana după bani. Dacă oamenii se cal, de ce plâng oameni și suspină? Dacă oamenii se cal, mulți de ce nu au nici odihnă. Unii riscă pușcăria ca copii și trebuie să-i crească. Domnule judecător, cum e viața dumneavoastră? Ați distrus familii întregi. Cum puteți dormi acasă? Ați distrus familii întregi. Cum puteți să stați la masă? Domnule parlamentar, muie la corupția voastră. Muie la corupția voastră. Domnule parlamentar, muie la corupția voastră. Muie la corupția voastră.